ajunge Sfântul Gheorghe. Și și frumos o mai împodochit bărbații o grada asta. Ei, așa se face la ajunge sărbătoare, ca semn de primăvară, că numai la o casă pustie nu mai are și ne pune nimic. Ei, dar Sfântul Gheorghe e Sfânt Mare, că nu degeaba o legendă spune că Dumnezeu a dat cheile vremii la ăștia doi sfinți mari. Sfântul Gheorghe se scap de primăvară și Sfântul Dumitru se scap de toamnă. Cu unul se deschide vremea caldă, iar celălalt se închide. Sfântul Gheorghe este și sperietorul strigoilor, care se spune că bântuie satele în această noapte, de fură laptele vacilor, somnul copiilor, noroc fetelor și succesul băieților. Sper să nu vă sperie și voi, cei care ne aduceți atâta dor în suflet. Vă pșir, la noapte el o să deschide și ne-a să vadă minunea asta, îi să împlinesc dorințele tătana. Dar știi ce m-am gândit? Ia mai gine să plecăm la casele noastre, că tare mai avem pe mâine mult de lucru. Azi e Sfântul Gheorghe, luminoasă sărbătoare. În sori de zi ne-am trezit, luminate la chip să fim. Să ne spălăm fața din roa florilor, din lumina apelor, ca să fim mereu frumoase, sănătoase, voioase și noroc să avem în toate. Hai, Marie, că ne apuc aici a găsit flăcăi și vreau să ne strochească o apă rășii din izvor. Dar hai să mănânc busuiocul, ca asamănă busuiocul. Tu, busuioașe, floarii blagoslovită de Dumnezeu, te semăn azi aici, mai în prag, ca să ne răsai cu drag. Va crește magic și mirostor, iar flăcăii vor merge din urma noastră ca la valnicu. Ajuns la alesul oiților din ei. Eu mă înțărcam, o măsura și laptele. Iată, băieți, aici vom face stână, strungă, ca să dăm oile în strungă, să vii băcițele, să le mulgă. Băi, dar unii văsele, băi, nu cumva au adornit.
că cine doarme de Sfântul Gheorghe, apoi somnoros tătanul împrejur. He, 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 măi, oameni buni! Da prietul cașului, numai și-o banul știi! Magică să apere mana de la oițe. Cuc! Răscuc! Cuc! Răscuc! Cuc! Răscuc! Dragii mei, iar ascultat ce vă mai spune și mătușa. Ia ca băcățele este să le uscați și să le pastrați ghine, că fermăturile lor este tari bune de pus în mâncarea oilor. Iar, căutați și voi prin trăistuțele voastre și hai să sărbătorim acest eveniment frumos! Vara, tot așa de ușor, harnici, sprinteni și îndemânatici. Sprinteni și îndemânatici, poate și așelă numai care păstrează obișeiul Sfântul Gheorghe. Ei, dragi șobeni, văd că la lucru sunteți harnici, să vedem cum vă ți-i sprăjit și cu șobănească. Thank you.
voi, oameni buni, că e după sărbătoarea lui Sfântul Gheorghe să începe lucru și pe ogoare și la stele.